În ceea ce vă privește pe voi, dragi ragi, la voi eclipsa pune focusul, să spunem așa, pe dezechilibrele care au legătură cu cei de pe lângă casă, cu cei, hai să spunem așa, nu știu, cei de pe lângă casă, de câte ori vorbim despre cei de pe lângă casă, sunt cei care, nu știu, cei apropiați, vecinii, frații, verii, părinții și așa mai departe, da? Tot ce ține de mediul înconjurător, inclusiv prieteni, poate să fie, da? Acum, casa 3 are de văzut cu comunicarea, are de văzut cu modul în care eu vorbesc și modul în care ascult, are legătură cu modul în care eu asociez informațiile care vin către mine sau care ajung la mine, da? Cum procesez acele informații? Poate aici este vorba despre anumite dezechilibre în legătură cu modul în care tu procesezi informația. Atenție, pentru că asta poate avea repercursiuni în ceea ce privește relația pe care o ai cu cei din jurul tău. Din cauza faptului că tu ai o mentalitate rigidă. Cu fecioara putem să vorbim despre ești exagerat de analitic. Dacă cineva îți spune verde, tu înțelegi verde uh, intens sau verde, nu știu, habar n-am, turcoaz. Deci sunt detalii mici, detalii în legătură cu modul în care eu înțeleg informația sau percep ceea ce vor să spună ceilalți. Sunt foarte multe neînțelegeri în viața noastră sau se întâmplă multe lucruri în viața noastră din cauza faptului că nu um, punem punctul pe ei și înțelegem fiecare ce vrem. Aici există, ăsta e focusul în ceea ce vă privește. Atenție, pentru că ar fi bine să începi să pui intenția de a planta o nouă, un fel de mai multă seriozitate. Domne, dacă îl a spus că e verde, îl întreb, dacă am dubii, îl întreb ce fel de verde. Turcoaz sau verde, nu știu, obscur sau suav. Hai să încercăm să schimbăm un pic, pentru că aici e vorba despre mentalitate. Rigiditate. Rigiditate mentală. Nu se împacă nimeni cu tine. Nu că nu se împacă, nu se înțelege nimeni cu tine pentru că anumite lucruri nu vrei tu să le înțelegi, refuzi să le înțelegi pentru că din punctul tău de vedere, din analiza ta, când tai firul în 17, da, cu fecioara în casa 3, putem să vorbim despre faptul că te agăți de fiecare chichiță în parte, cum am zis mai devreme. Pe celălalt pol îl avem pe Saturn în casa ta a noua, care casa noua este casa filozofiei noastre de viață. Care este filozofia ta sau care a fost dintotdeauna filozofia ta? Aici pare că nu există o filozofie clară în ceea ce te privește. E ca și cum te pierzi în multe filozofii sau filozofezi foarte mult, însă nu e nimic foarte palpabil, stabil. Saturn în ultimii 3 ani de zile poate a încercat să-ți arate faptul că ești dispers, te pierzi în ce, nu știu, vine unul și îți spune părerea lui despre o filozofie, o adopți și tu. Vine altul și spune o altă părere sau îți vorbește despre, habar n-am, îți vorbește lumea în ziua de astăzi. Avem acces la foarte multe informații, dar de foarte multe ori acele informații mai mult hai să zicem că ne dă peste cap. Pentru că ajungem să credem, credință vine de la a crede, da? De la a avea încredere și ajungem să nu avem propria noastră credință sau să nu ne stabilim o credință proprie din cauza faptului că ascultăm și credem tot ce auzim. Și atunci se răsfrânge asupra faptului că eu nu mă înțeleg cu nimeni, pentru că eu aici aud de toate și sunt de acord cu toate filozofiile și cu tot ce spune toată lumea și cu cei apropiați de pe lângă casă, intru în contre tot timpul, nimic nu, părerea lor nu este într-un fel sau altul, nu știu, acceptată de mine pentru că eu văd lucrurile în toate felurile. Aici e vorba despre, ok, Saturn a tot încercat 2 ani jumate să spună materializează odată una dintre filozofii. Nu poți să te pierzi în atât de multe, nu poți să te pierzi în atât de multe gânduri. Da. Focusul, insist, se pune aici. Ajutorul.
După cum am zis în introducere, vine de la Pluto și vine de la Uranus. Acum, ce tip de ajutor poate să îți ofere Pluto? Pluto înseamnă puterea noastră personală, da? Pentru că sunt planetele, sunt ale noastre, dragii mei, nu sunt în univers aruncate de pomană. Pluto înseamnă puterea noastră personală. Vorbim despre casa 8-a. Casa 8-a este casa unde ne transformăm. În ultimele, nu știu, în ultimul an, hai să zicem, nu doar 6 luni, da, aș spune măcar în ultimele 6 luni încearcă să, nu știu, dai timpul înapoi și să vezi ce ai simțit în legătură cu, nu știu, ai simțit criză, ceva, o criză foarte personală, o criză interioară, ca și cum am nevoie să depurez ceva, am nevoie să uh, scap de anumite lucruri. Problema cu casa 8-a, casa 8-a e casa lui Pluto, trebuie să ținem cont de asta. Având vărsătorul în casa 8-a și casa 8-a conținând, într-un fel sau altul, fațetele noastre, fațadele noastre ascunse sau de care nu suntem conștienți, păcatele noastre, taburile noastre, ceea ce ascundem sub preș, vorbind despre vărsător în casa 8-a, putem să vorbim despre faptul că poate ești o persoană foarte distantă emoțional, ești o persoană rebelă, ești o persoană detașată, ești o persoană excentrică, ciudățică într-un fel sau altul, însă ții sub preș acolo. Ideea este că Pluto 20 de ani va sta în vărsător. Nu neapărat că în acești 20 de ani te va chinui și va face din tine ce vrea ca să te transforme, să scoți tu de sub preș toate acele lucruri și să recunoști faptul că ești o persoană rebelă, detașată, rece, da? Știu, o să ziceți, cine Racu? Că Racu e cel mai, nu știu, sensibil și da, cum vreți voi. În fine, fiecare dintre noi ne cunoaștem și știm foarte bine care sunt păcatele noastre, dacă vreți, da? Care sunt bubele din capul nostru. Um, în același timp, în această casă cu vărsătorul, în tine se află ascuns tezaurul, comoara, ascunsă comoara, care este partea pozitivă a vărsătorului. Partea pozitivă a vărsătorului este creativitatea, gândirea, mentalitatea deschisă, gândirea futuristă, umanitatea, nu detașarea, da, de umanitate, ci umanitatea, libertatea și originalitatea, spontanitatea, sinceritatea. Toate aceste uh, comori se află în tine. Scoate-le la suprafață, ajută-te. Ajută-te pe tine, de-aia spunem că este un ajutor, ajută-te pe tine să vezi toate ciocnirile pe care le ai cu cei din jurul tău din cauza părții negative pe care trebuie să o schimbi, să o transformi. Da? Tot ceea ce ți este rușine să recunoști de tine, față de tine, nu trebuie să recunoști să mergi la vecinul, de exemplu, da? Sau la veri fraa să le spui, ci este casa purificării în ceea ce te privește. Tu singur faci această muncă în casa ta, în zona ta intimă, da? Ajută-te de aceste calități sau acele comori despre care vorbeam, într-atât încât să poți să ce aici Uranus în casa 12-a. Dragii mei, Uranus este planeta vărsătorului, este planeta care guvernează vărsătorul, este planeta schimbării, a rupturilor, a rupturii de paradigme în general, putem să spunem, a noutăților, a surprizelor și a zbuciumului, dacă vrei, este turnul din tarot. Aici, cu Uranus în casa 12, putem să vorbim de faptul că Uranus din mai și până acum probabil că ți-a zruncinat un pic psihicul, pentru că aici vorbim despre case profund psihice, în ceea ce te privește, da? Atenție! Vorbim despre ți-a zdruncinat intelectul profund, într-atât încât tu să vezi că
există dispersie în ceea ce te privește. Te pierzi în, nu știu, te pierzi în detalii, te pierzi în anumite sacrificii inutile, te pierzi în studii, de ce nu? Poate unii dintre voi stați cu nasul în carte și aveți 60 de ani, habar n-am, nu știu, zic, în ce te pierzi, atenție, pentru că și cu gemenii putem să vorbim despre dispersie, da? Uranul să încearcă să te ajute să-ți schimbi acest gen de uh, pierdere de superficialitate și aici putem să vorbim, am zis, da, ce am zis aici, distanțare și detașare și aici superficialitate. Uranul să-ți arată superficialitatea, sacrificiul superficial pe care îl faci sau pe care tu crezi că îl faci. Dă-ți voie să accepti despre tine că ai momente când ești foarte superficial, că ai momente când ești foarte detașat, când ai momente când tu nu vrei să vezi pe nimeni și ambele planete îți cer schimbări. Uranul timp de 7 ani aici, din punct de vedere psihologic, schimbare mentală, curățare a mentalității, acea mentalitate, într-un fel sau altul, dispersă sau indecisă, de ce nu? Și pe partea asta altă schimbări în ceea ce privește partea asta negativă a vărsătorului despre care vorbeam, da? Adică răceala emoțională, reveliunea, da? Detașarea și excentricitatea. Ajută-te de aceste energii ca să poți să faci, să poți să începi un nou ciclu în viața ta. Învață să aterizezi într-o filozofie de viață care să te ajute să concretezi anumite lucruri în viața ta. Saturn este planeta concretului, care ne ajută să ne punem cu picioarele pe pământ, să ne ajute să ne folosim de ceea ce am învățat ca să nu ai o casă de studii înalte, da? Așadar, profită de aceste energii care îți cer anumite schimbări foarte, foarte puternice și profunde în ceea ce te privește, ca să poți să rezolvi și problemele cu cei din jurul tău. Cam asta e, dragi mei. Na, știu că mereu vin eu cu, hai să spunem așa, cu multe interpretări negative, dar nu e vorba de negativ, e vorba despre ce trebuie să schimbăm. Nu se schimbă nimic, nu trebuie să facem schimbări când ceva e bun în viața noastră, trebuie să facem schimbări când ceva nu merge ok. Da. Cam asta e. Vă pupăcesc. Ceau!